Astăzi lansăm planul Simion pentru sport. Când spunem sport și spunem România, nostalgia ne duce cu gândul la medalii, la podium, la imnul de stat intonat în timp ce tricolorul se ridică, de cele mai multe ori pe cea mai înaltă treaptă a podiumului. Când spunem sport și România, gândul ne duce la Nadia Comăneci, la Gheorghe Hagi, la Ilie Năstase, la Ion Țiriac, la Ivan Pațaichin, la Lia Manoliu, la Iolanda Balaci, la Mircea Lucescu, la Gabriela Sabo, la Lucian Bute, la acești foști sportivi care se află astăzi alături de noi și la mulți alți sportivi care au reprezentat România cu mândrie la cele mai importante competiții în toată lumea. Iar acest lucru a fost posibil prin extraordinar de multă muncă și dedicare, dar mai ales prin sacrificiul lor, prin sacrificiul părinților al acestor sportivi care își dedică fiecare minut din viața lor pentru a duce cu mândrie România pe cele mai înalte culmi ale sportului, indiferent de domeniul în care ei se luptă. Aș vrea să vă spun însă că statul român a făcut de cele mai multe ori foarte puțin pentru ei, pentru a susține cu adevărat la standardele altor state tot ceea ce ar fi fost necesar pentru ca activitatea lor să fie una și mai bună. AUR are o strategie pentru viitorul României prin sport, așa cum are și pentru celelalte domenii, iar astăzi veți auzi doar o scurtă parte din ea. Este datoria generațiilor noastre să schimbe modul în care a fost tratat sportul românesc și să facă lucruri așa cum nu au făcut-o cei care au condus țara în ultimii 34 de ani. Și vin astăzi să vă vorbească despre cum este și cum ar trebui să fie sportul românesc, foști mari sportivi, cunoscuți, sportivi medaliați și iubiți de toți românii. Este astăzi alături de noi și vă prezint cu mare mândrie pe Monica Iagăr. Fostă atletă de mare performanță, participantă la 2 ediții a Jocurilor Olimpice, dublă campioană europeană, campioană mondială, mamă a 3 copii. Este doctor în științele educației și sportului, maestru emerit al sportului, a condus cu mână de fier clubul Dinamo între 2016 și 2017. Doamnelor și domnilor, Monica Iagăr. Nu e greu, nici ușor. Bună ziua, mă bucur, domnul președinte, bună ziua. Ne aflăm într-o bază sportivă în care eu am copilărit din 1984. Domnul Rela Uraș, domnul Sensei, Marinescu, domnul Hălăuică, Ciprian, domnul Ungureanu, dragi colegi. Mi-am scris un speech, dar o să-l fiu scurt pentru că mie îmi place să spun la obiect. Ne aflăm după 34 de ani, din 1990 și după 24 de ani de la promulgarea legii sportului, undeva unde ne-am întors în timp. Suntem într-o bază sportivă care se numește Complexul Sportiv Național, care nu arată a Complex Sportiv Național. Știm foarte bine și citim tot timpul că bazele sportive devin rezidențe imobiliare. În spatele meu aici ar fi trebuit să fie un stadion de atletism cu dedicație doar pentru atletism, pentru că în momentul în care s-a făcut stadionul mare național Lia Manoliu, trebuia să fie cu pistă de atletism. Această pistă de atletism a fost ridicată, mutată, abuziv, pe un teren din spatele nostru, care nu s-a mai făcut niciodată, pentru că niciodată nu a mai vrut nimeni să-l mai facă. Legea sportului zice că atunci când dărâmi o bază sportivă, trebuie să pui alta la loc, ar trebui schimbată, de aceea suntem aici, mulți, să schimbăm această lege. Întâi faci baza sportivă și după aia dărâmi, nu invers. Manifestul lui David, dacă vorbim despre manifestul lui David, da, în dreapta noastră este bazinul de not care este horror. Este un bazin, o sală de atletism în care atleții se antrenează, dar de fapt nu pot face performanță. Dacă te antrenezi în condiții proaste, performanțele sunt la fel de proaste. De aceea România, statul, trebuie să redevină o puternică formațiune
care să ducă sportul spre culmile pe care le-am cunoscut eu în 1998 și, de ce nu, cei din spatele meu în 1996. Suntem în anul olimpic, suntem în cursul olimpiadei, a început atletismul, care este aul sportului. Fără atletism nu poți să faci niciun sport, iar colegii mei cred că pot să confirme acest lucru. Baza unui copil este atletismul și notul. Vă mulțumesc, sigur și cu siguranță vom fi mulți care vom susține sportul. Eu sunt aici, sunt creația statului român și voi servi statul român până la moarte. Mulțumim, Monica. Invit acum în fața dumneavoastră un profesor de educație fizică și sport. Este maestru emerit al sportului, masterand în managementul activităților sportive, antrenor de hockey pe gheață categoria 1 și antrenor de fotbal categoria 4. Dacă ne uităm în activitatea sportivă, nu putem să spunem că nu rămânem uimiți. Participări și premii la Olimpiadele de iarnă, la Cupele Campionilor Europeni, Campionatele Mondiale Militare, Universiade de iarnă, dar din 15 campionate mondiale de seniori, 6 au fost cu câte 2 medalii de aur, de argint și de bronz. Domnul Hălăucă este membru în Comitetul Executiv, Comitetul Olimpic și Sportiv Român, a fost director tehnic, secretar general, președinte în cadrul Federației Române de Hockey pe Gheață. Doamnelor și domnilor, Alexandru Hălăucă. Bună ziua, vă mulțumesc. Vreau să încep întâi pentru a vă spune că toată copilăria mea și nu numai copilăria mea, am petrecut-o în spatele dumneavoastră aici unde se afla pe vremuri patinoarul Mihai Flamaropol. Acest patinoar care din 2013 este în situația pe care o vedeți și dumneavoastră. Deci hocheiștii din zona Bucureștiului și nu numai copiii Bucureștiului nu se mai pot antrena, nu mai pot face un patinaj de plăcere din cauza politicului care a venit și a dărâmat acest patinoar. Eu mi-am pregătit un mic speech pe care aș dori să vi-l citesc. Că în acest secol, care s-a scurs de la înființarea Federației Hockeyului Românesc, a cunoscut perioade cu adevărat excepționale, cu participarea la 4 ediții ale Jocurilor Olimpice de iarnă, 64, 68, 76, 80, acolo unde echipa României s-a clasat în 2 rânduri pe locul 7 în lume. Marile rezultate sportive ale deceniilor trecute se datorează unor personalități ale hockeyului românesc și miilor de ore de antrenament, pentru că în acea perioadă se putea practica hockeyul pe gheață, pe patinoare în orașe precum Rădăuț, Suceava, Buzău, Galați, București, Ploiești, Brașov, Miercurea Ciuc, Gheorgheni, Cluj, etc. Toate funcționau școlile sportive la nivel de copii. De exemplu, în București, școlile sportive, după 1989, au fost desființate. Iar infrastructura în zonele București și Moldova a rămas la fel ca în anul 1989, chiar unele au fost deteriorate și în locul lor au apărut alte obiective. În această perioadă după Revoluție s-au construit în mod exclusiv patinoare numai în zona Harghita și Covasna. Apreciem că implicarea factorului politic în sport în general și în special în activitatea hocheistică este principala cauza a degradării sportului românesc. Factorul politic decide fără a ține cont de potențialul demografic, economic și nu numai în ultimul rând de statisticile rezultatelor sportive aferente unui anume sport, unde se construiesc patinoare și baze sportive, cine conduce federațiile, ce sume sunt alocate federațiilor sportive, care trebuie să colaboreze sau nu cu cluburile departamentale, cu federațiile, etc. Tot factorul politic este cel care dezvoltă, susține, încurajează climatul actual între unele cluburi și unele federații. Tot factorul politic este cel care ar trebui să fie imparțial, să intermedieze eventualele conflicte și care împarte sportul în echipe mici și echipe mari, în comunități etnice mici și mari, venind cu
să spunem, cu formula tu ai dreptul să vorbești, tu nu ai dreptul să vorbești. Ni s-a întâmplat nou la hockey, unde o anumită formațiune politică ni s-a spus foarte clar, voi nu aveți voie să vorbiți. Exemplu, la ora actuală sunt aprobate de către CNI construirea 4 patinoare în zonele Miercurea Ciuc, Sfântul Gheorghe, Gheorgheni și Târgu Mureș, unde în momentul de față se află patinoare, iar în București, după cum știți și mă repet, nu există patinoare. De astfel, în 89 a existat și există o diferență clară în ceea ce privește modul de alocare a fondurilor pentru construirea infrastructurii. Astfel, dacă în orașe precum București, Suceava, Baiaș, Galați, Buzău nu s-a construit niciun patinoar, mă repet, în celelalte localități mai sus menționate se va construi al doilea patinoar, pe lângă încă un patinoar pe lângă cele existente. Tot ca exemplu, reamintim încă o dată că patinoarul Flămăropol din anul 2013, la intervenția factorului politic, așa a fost închis. Ce este de făcut din punctul de vedere al nostru, al Federației și că a fost președinte al acestei federații? Ar trebui construirea de patinoare în orașe, reședință de județ. Ar trebui crearea de centre de pregătire pentru tineri, pentru București câte un patinoar în fiecare sector, plus o sală polivalentă care să faciliteze și funcționarea unui patinoar în cadrul ei. Înființarea sau reînființarea de secții de hockey în școli. Criteriile de finanțare, ce ar trebui să stea la baza alocării bugetului de către Agenția Națională de Sport, trebuie să urmărească susținerea dezvoltării sportului de performanță și nu numai continuarea dezvoltării federațiilor care au fost susținute și privilegiate și înainte. Medaliile olimpice se obțin prin dezvoltarea de infrastructură, prin cunoașterea realității sportive și a istoriei rezultatelor de performanță, nu doar din ultimii 3 ani, ci dintr-un istoric al fiecărui sport în parte. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi domnului Hălăucă. Astăzi este alături de noi și Ciprian Paraschiv, fost fotbalist, capitan de echipă, apoi președinte de club, manager în sport la nivel local, regional și național. Ne mândrim cu Ciprian pentru că are expertivă atât în zona comisiilor UEFA și în topul managementului unor federații importante, cât și cu expertiza academică pe care a dobândit-o. Doamnelor și domnilor, Ciprian Paraschiv. Mulțumesc, Cristina, stimate domnule președinte, dragi colegi, stimați invitați, stimați reprezentanți ai mass mediei. Să știți că nu am venit de la Iași cu mâna goală, am adus și un băiețel mai plăpând, mai firav. Vlăduț Simionescu, unde ești, ca să te văd? Participat la Jocurile Olimpice de la Londra, de la Tokyo, multiplu medaliat la campionatele europene și la Grand Slam-uri, dacă nu mă înșel, cândva și în top 10 în topul mondial. Și pe Florin Cojoc, campion, hai Florin să te vadă lumea, campion european paralimpic la atletism. De asemenea, participam la Paralimpiada de la Londra și de la Rio, de asemenea, multiple premii la Grand Prix-uri și antrenor național paralimpic cu rezultate recunoscute. Viitorul României prin sport este dezideratul în care cred și pentru care planul Simion vine cu soluții concrete. Spunea o conștiință românească, precum Corneliu Coposu, în țara românească se face politică din sport și sport din politică. Ei bine, am ajuns să trăim apogeul controlului toxic al politicului asupra sportului românesc, exercitat prin pârghii și strategii de influență certificate prin monopolul dezastruos PSD-PNL. Cum foarte bine spunea și Monica, nu există o hartă a priorităților de infrastructură sportivă. De ce? Pentru că cele mai multe proiecte de infrastructură sunt rodul unui sistem ticălos de a recompensa politic. Sunt străine de interesele românilor și ale sportului românesc, ridicate cu milioane de euro pe criterii de favoritism și obligații față de rețelele de partid. Ne trezim cu săli și stadioane unde nu e nevoie.
În vreme ce comunitățile care ard pentru sport și au mii de copii fără oportunitatea de a performa, suferă degeaba, cred că fiecare dintre dumneavoastră cunoașteți cel puțin un exemplu de sală de sport construită în vârf de munte sau de stadion care are mai multe locuri decât numărul locuitorilor ai acelei localități. Depolitizarea federațiilor, depolitizarea sistemului de finanțare a cluburilor publice, introducerea meritocrației ca principiu zero în funcționarea sportului românesc, acestea sunt elementele de forță pe care planul Simion se construiește în această zonă. Nu de politruci avem nevoie în sport, ci de competențe recunoscute național, certificate în decenii de provocări și autentificate de performanțe la cel mai înalt nivel, cu cifre, numere și nume, nu cu povești propagandistice. De acum, meritocrația conduce România și sportul românesc. Decenii la rând, politicienii au jucat meciul împotriva românilor. Au faultat repetat, au cumpărat arbitrii, au tras de timp și ne-au anulat performanțele. Au simulat și au triumfat pe cârca românilor. Dar iată că în 2024 planul Simion vine și pune mingea pe punctul cu var. Este ultimul minut al prelungirilor pentru ticăloși, pentru că românii vor executa penaltul izbăvitor. Prin vot ne recâștigăm viitorul inclusiv prin sport. Mulțumim, Ciprian. Da, într-adevăr, sportul trebuie să rămână cu sportul, politica trebuie să rămână cu politica. Și vine acum în fața dumneavoastră cel mai titrat antrenor de box din toate timpurile din România. A cucerit sute de medalii mondiale, europene, balcanice, naționale. Ca antrenor al lotului reprezentativ de box, a cucerit chiar și medalii olimpice. Elevii săi sunt legende vii ale ringului de box, de la amatori la profesionism, cum ar fi Francis Vaștag, Marian Simion, Leonardo Roftei, Mihai Leu, Daniel Dumitrescu, Rudel Obreja, Ronald Gavril, George Gavril, Mihai Nistor și mulți alții. Este foarte greu să-i contabilizăm pe performerii pe care i-a format într-o carieră strălucită pe durata a 4 decenii. Rudel este acum alături de noi, domnul Relu Auraș. Salut pe toată lumea de aici, în primul rând pe domnul președinte. Dumnealui este de vină că eu am venit aici, dumnealui este de vină că eu m-am băgat în formațiunea AUR. În ghilimele zic de vină pentru că eu l-am urmărit, n-am făcut politică, să știți, atâția ani de zile, este primul partid în care eu am venit și acesta se numește AUR. L-am urmărit, l-am văzut pe dumnealui și am văzut că are curaj, ceea ce nouă ne place la sportivi, îi place să fie demn. Când ia o problemă, am văzut că o duce până la capăt, nu sare de la una la alta. Am văzut că este demn și am văzut, în primul rând, că este naționalist. Cine e mai naționalist decât noi, sportivii? Noi. Noi iubim lumea, noi iubim țara asta, pentru că în momentul în care cântă imnul, te furnică. Nu poate să o înțeleagă decât cei de acolo. Dacă plâng și dacă le cur lacrimi, să știi că o fac cu adevărat, pentru că acolo se simte. Așa e, Iagăr? A trebuit să treacă 4 ani și încă 4 ani a fost o olimpiadă, a vorbit un pic brânză despre problemele care sunt în sport. A venit acum Popovici și a început să spună și el despre problemele care sunt în sport. Mi-a părut extraordinar de bine că domnul președinte a prins-o imediat, a văzut de unde vine firul și i-a dat drumul. Și sunt sigur că dacă el se ocupă de treaba asta, chiar o va duce la capăt. Ce se întâmplă? Zice toată lumea să facem sportivi să fie mai buni decât toți ceilalți. Noi facem, încercăm. Dar condițiile noastre sunt vitrege față de ceilalți.
Noi plecăm cu ei afară și ne ducem și facem pregătire cu ceilalți. Când vedem unde se pregătesc ei și cum se pregătesc ei, credeți-ne că ne vine așa să o luăm la vale, să plecăm în partea aia-altă. Pentru că, gândiți-vă dacă ai și campion olimpic, să ai tu doar 3-4 bazine în toată țara asta și să scoți campion olimpic, este un lucru extraordinar de mare. Dar să știți că nu este numai la nivel de înot. Să știți că în toate sporturile, sălile sunt așa cum sunt degradate. Hai să vă dau un exemplu din Bacău, pentru că eu sunt de acord, dar să știți că 80%, 90% din orașe așa sunt. Este un centru olimpic acolo, deci o bază olimpică. Sala sporturilor din Bacău a fost făcută de pe timpul lui Ceaușescu. Nu s-a mai făcut nimic. Și nici la ea nu s-a mai făcut nimic. Bazinul de înot, el face parte din cele 3-4 care v-am spus în țară, este făcut tot de pe timpul ăla. Și la fel nu s-a mai făcut nimic. Sala de atletism de vis-a-vis, unde avem și sala de box acolo, este făcută tot de pe timpul lui Ceaușescu. Și nu s-a mai făcut nimic la ea. Să nu mai spun că în stânga noastră este stadionul. Stadionul de la Bacău, care știți și dumneavoastră ce cochet era, ce frumos era și ne mândream cu toții, iar acum este o ruină. Dar nu de un an. De 8 ani, 9 ani de zile, este o ruină totală. Umblă șobolanii și de dărâmat. Nu zice nimeni că trebuie să facă unul nou acum peste noapte. Dar măcar să ia ceva, să facă ceva la el. A spus, băi, dărâmați-l, dați-l la oameni potenți care poate să facă ceva, pentru că e în mijlocul orașului. Și nu uitați că la stadion acolo făcea și atletismul, acolo făcea și boxul, acolo făcea și luptele, acolo făceam de toate, nu numai fotbal. Am avut un stadion noi în Parcul Libertății, cine a fost în Bacău știe bine, în care se făcea de toate, și handbal, și box, și atletism, și de toate, fotbal. L-au dărâmat. Ce au făcut în locul lui? Un monument din ăsta, unde e un muzeu, în care se duc 2 oameni la o lună. Pentru că este undeva în spatele parcului și am mai făcut și un zid din ăla înalt de 3 metri ca să fie, că cred că acolo au comori. Și nimeni nu se duce în el. Și acolo puteam să facem noi extraordinar, o bază extraordinară. Dar cum este la Bacău, așa este peste tot. Ce am văzut că se vrea în aur și este un lucru extraordinar. Am văzut că, cum știți și dumneavoastră toți, nu numai copiii, tineretul tot, că de ce nu mai vine la sport, stau în spatele ecranelor. Totul la ei se rezumă doar discuțiile și toate care le fac, nu le fac decât pe internet. Toți numai acolo și. De-aia sunt și triști, de-aia poartă și ochelari, de-aia sunt și cocoșați și până la urmă ajung să ia droguri. Ca să se mai bucure și ca să râdă, încep să iau droguri. Ei, noi, sportivii, ca asta încercăm, domn președinte, și îmi place foarte mult că ați luat ideea asta, încercăm să-i scoatem de acolo, pentru că noi suntem singurii care putem să-i scoatem de la droguri, că forțat nu poți să-i scoți, să le ocupăm timpul cu sportul. Să încercăm să-i facem să vină la sport. Nu numai sportul de performanță, ci să facă o mișcare. Dar vedeți dumneavoastră că nu avem sălile. Că în bazin m-am uitat, au făcut aici la Olimpia, ca și la Bacău, fiind performanța. Performanța nu înseamnă numai aia 2-3 care merg la europene și la mondiale. Performanța înseamnă toți, juniorii, cadeții, tineretul, toți. Ar trebui să aibă ei loc unde să facă toate treburile astea și după aia să vină cei din oraș. Da, acolo este un talmeș-balmeș. Vin noi peste performanță, vă dați seama ce este acolo. Eu cred că dacă domnul președinte reușește, și eu zic că va reuși, cu ambiția lui, cu demnitatea lui, cu tot ce vrea el, eu zic că va reuși să intre la guvernare. Eu zic că va reuși să ajungă să se bată în finală cu oricine. Și atunci zic eu că se vor schimba multe în țara asta. Am văzut la Bacău, acum a fost chestia cu casa, aia de 35.000 de euro. Credeți-mă, și l-am așteptat, ieri s-a întâmplat, ieri parcă s-a întâmplat treaba asta, domn președinte. Dom'le, au venit acolo sute și sute de oameni. Și a stat să-l aștepte pe domnul președinte să-i semneze contractul. Au stat așa cu dorință. Nu erau oameni aduși cu forța, să-i aducă cineva acolo. Au venit oameni care au vrut să o locuință din asta. Și credeți-mă că mulți la început au spus că este un joc, că este ceva așa, minciuni.
au preluat treaba asta de la partidele de guvernământ. Nu este așa. Eu am luat, băiatul meu este student la Iași și i-am cumpărat acolo un apartament. Vreau să vă spun că m-a costat 30.000 de euro. De ce? Pentru că am dat banii înainte. Dându-i banii înainte, m-a costat doar 30.000 de euro. E adevărat că după 1 an și jumătate îți dă locuința. Dacă o luam după aia, aș fi dat 45.000. Așa că se poate. Toată lumea poate să găsească și se poate, mai ales că e vorba de 1.000.000 de locuințe. Și din ce în ce am văzut că oamenii sunt mai credibili și că oamenii vor mai mult. Domnul președinte, să dea Dumnezeu să iasă și treaba asta foarte bine. Iar în sport avem nevoie de multe. Ați văzut dumneavoastră la Olimpiada. A fost Olimpiada acum. Ați văzut la box, mă duc pe domeniul meu, e posibil să ajungă 2 bărbați să boxeze cu fetele? De doamne, în final au ieșit campioni olimpici. Dar el este bărbat, transexual, nici măcar nu și-a făcut încă toată treaba. Și s-a bătut cu fată. Italianca, cel puțin în finală, când a văzut așa, după 45, 46 de secunde, arunca mânușa. Nu se poate, este ceva ce nu se poate. Pentru că și-a dat seama de diferență. Este diferență între un bărbat și o femeie, nu? Asta a fost un algerian și un taipenez, unul din Taipei. Nu se poate. Și dacă sunt 2 acum, ar trebui la anul să fie 10, 12, 20. Nu se poate așa ceva. Adică e diferență mare între un bărbat și o femeie. Treaba asta cu impusul ăsta, cu transexualii și cu bărbatul, cu femeia, că aici vreau să vă spun că ne-a nimerit extraordinar, că noi suntem, ca a spus domnul președinte, bă, eu vreau familie. Asta vrem și noi toți, familie. N-avem, că e o boală, că e nu știu ce, să facă, să ducă acasă la ei, să ducă, să nu-i vedem. Dar ca să vrea să crească și alți copii, ca să înfieze copii și să-i ducă acolo, nu se poate. Deci asta este un lucru mizerabil și mă bucur că noi, Aurul și domnul președinte, a luat hotărârile astea și că s-au pus și căsuțele alea peste tot și veneau oamenii foarte supărați. Că zice, domnule, cum se poate așa ceva? Ia că se poate, pentru că în Parlamentul European și nu numai, sunt foarte mulți care sunt așa cum sunt, care sunt direct homo sau lesbi. Deci sunt o mulțime. Și atunci, normal că ei, la conducere, de ce vor să facă, și dacă ați văzut acum că dau filme din astea, și în filmele alea sunt, trebuie să fie neapărat și o familie care e de gay, să fie și nu știu ce. Deci încet, încet, ar vrea ca să ne facă pe noi să fim membri. Ia ca că noi, cu domn președinte, noi, Aurul, o să facem membri, să nu fie așa și să rămânem așa cum suntem. Da. De sport să știți că sunt foarte multe de spus. Să știți că sportul, așa cum suntem noi, avem oameni talentați, avem antrenori extraordinar de buni, avem oameni care iubesc sportul. Se poate face multe. Un pic de schimbări ne mai trebuie. Infrastructură nu avem noi, să știți. Pentru că nu se schimbă nimic în atletism. Cursa aia de 200 rămâne tot 200 iagări, așa-i? La box, croșeul de stângă sau directa de dreaptă se dă tot așa. Sau schimbă mijloacele de pregătire. Ei au mijloace de pregătire moderne. Asta trebuie să luăm și noi. Ei, cu ajutorul Aurului și cu ajutorul domnului președinte, să sperăm că și noi să ajungem acolo. Vă mulțumesc frumos! Mulțumim frumos domnului Relu Auraș. Astăzi avem alături de noi și un campion al României la rugby cu 3 echipe diferite, Steaua, Dinamo și Grivița. Jucător al echipei naționale de rugby în 7 și 15, coordonator al claselor de rugby. Este profesor universitar la Universitatea Româno-Americană, director de dezvoltare la Federația de Rugby. Vă rog să-l primiți pe domnul Nicolae Ungureanu. Mulțumesc pentru primire, mulțumesc pentru invitație, domnul președinte. Salut pe colegii mei, vă salut cu mult respect pe invitați și mulțumesc presei că este alături de noi. Am făcut un speech destul de mare, dar o să-l las acolo pentru că o să încerc să vorbesc din suflet. Suntem într-un moment în care toți reușim să facem speech-uri, dar nu mai vorbim din suflet. Ne-am pierdut identitatea și cei mai mult ne-am pierdut sufletul. Mulți dintre noi sau din politicieni au reușit chiar să-l vândă și pe bani puțini. Sunt un pic emoționat pentru că am o mare, mare tristețe.
nu mai am casă, așa cum știți, rugby este undeva pe stradă. Noi am fost norocoși, cineva a venit și ne-a spus că o să ne ia stadionul și ne face unul mai mare și mai frumos și ne-l dă înapoi, numai că din păcate acum suntem homeless, adică pe stradă. Și pentru că vorbim de echipă aici la Haur, am găsit o familie, am găsit niște oameni care vor și le pasă. Ce este dureros în toată povestea este că acest lucru nu se întâmplă numai în rugby, se întâmplă în toate sporturile și vorbim cu Monica, vorbim cu ceilalți colegii ai mei, mi-am dat seama că toți avem această tristețe în ochi. Faptul că de fiecare dată venim și vorbim la colț sau la o cafea sau într-un, nu știu, birou, că birou nu avem, nici măcar un birou. După 35-40 de ani de rugby, am rămas doar cu accidentările, cu bogăția din suflet și cam atât. Mi-aduc aminte când am luat la Dinamo campionatul, ne-a chemat Dinu ca să ne mulțumească. Am intrat acolo înăuntru, el a vrut să ne spună ceva, a sunat telefonul, a zis mă așteptați un pic și n-a mai venit. Dinamo la fotbal a luat atunci, cred că locul 7 și ca de obicei toți banii s-au dus acolo. Cam așa se întâmplă toate sporturile care nu contează pentru politic. Numai să trebuie să înțelegeți că sportul înseamnă în primul rând sănătate. Am devenit o țară în care sunt farmacii la fiecare colț de stradă. Am uitat cât de important și câte lucruri poate să facă sportul pentru copiii noștri și pentru noi. Scriam aici că poate cel mai important deziderat, cel mai important lucru pentru noi, oamenii de sport, este să-i convingem pe oameni și pe copii să facă sport pe tot parcursul vieții. La asta se rezumă tot. Dar ca să poți să faci asta, trebuie să ai o mentalitate. Să schimbi oamenilor mentalitatea, să schimbi copiilor și aici e marea problemă. Marea problemă pentru că trăim într-o țară în care suntem mințiți de 30 de ani, o țară în care guvernanții vin la putere zâmbind, spunând că mâine va schimba ceva și n-au reușit să schimbe, iar noi stăm acolo, în aceeași mocirlă, pe aceleași terenuri amărâte, trezindu-ne la 5 dimineața, cu sacrificiile de rigoare, cu durerile de spate, cu toate problemele care urmează și rămânem acolo, uitați într-un colț, ieșim la o cafea și încercăm să rezolvăm lucruri. Domnilor, doamnelor, dacă vrem să schimbăm ceva în România, trebuie să acționăm. La capitolul ăsta suntem 0. La nivel declarativ suntem de 10, dar nu reușim să acționăm. Pentru că de cele mai multe ori nu ne pasă și căutăm tot timpul scuze. Nu putem să-l mințim pe sportivul care în fiecare zi se trezește la 5 dimineața, ajunge acolo și încearcă să facă ceva pentru el, pentru familia lui, pentru oameni. Trebuie să încercăm să înțelegem că este un moment 0 în care și noi trebuie să ne schimbăm, noi ca oameni, ca societate, dar în primul rând politicul. Și de asta mulțumesc domnului președinte pentru inițiativă. Sper din tot sufletul să fie o inițiativă reușită și în sfârșit să începem să facem pași, pentru că stăm pe loc și acest stat pe loc nu te ajută deloc. Ar fi extraordinar dacă am avea proiecte mari, proiecte în care să fie implicate 1000 de școli, 2000 de școli. Ar fi minunat în acele școli să avem 5000, 7000 de profesori implicați la nivel de țară. Ar fi extraordinar să avem 100.000, 200 de copii implicați în aceste proiecte, la școli gimnaziale, primare și licee. Dar pentru asta e nevoie de o voință, în primul rând politică. Ai nevoie de cineva care să gireze, ai nevoie de un președinte care să gireze și să fie acolo, lângă tine. Ai nevoie de partidele politice care să nu mai facă la colțul străzii tot felul de politici incredibil de proaste pentru țară, numai din dorința de a se îmbogăți. Cât să ai, câte case vrei să ai? 5, 6, 8, am o casă. O amărâtă de mașină. Nu-i normal. Ca sportiv trebuie să fii respectat. Au trecut ani. Au trecut ani și mă simt trist și singur. Asta trebuie să înțeleagă politicianul. Nu e normal. Vă mulțumesc și sper din tot sufletul ca împreună să schimbăm ceva. Mulțumim domnului Ungureanu. Da, trebuie schimbat ceva în sportul românesc, ca în toată țara de altfel. Și este astăzi
alături de noi omul care vă poate spune o parte din această strategie de schimbare din sportul românesc. Este o legendă a artelor marțiale din România. Sportivii celebri și cluburile din România au obținut performanțe de neegalat până acum datorită pregătirii fizice pe care au făcut-o cu această legendă a sportului românesc. Succesele clubului Steaua București în perioada 1985-1989 se datorează și antrenamentelor fizice pe care sensei Florentin Marinescu le-a făcut cu fotbaliștii de aur. Președintele Federației Române de Arte Marțiale a avut de-a lungul carierei sale un singur motto: viața este o întrecere cu tine însăți. Astăzi să fii mai bun ca ieri și mâine să fii mai bun ca astăzi. Doamnelor și domnilor, domnul Florentin Marinescu. Mulțumesc. Bună ziua tuturor. Eu am să vorbesc probabil mai puțin, pentru că de sport în principiu se poate vorbi extraordinar de mult. Am putea sta până mâine, până poimine să discutăm, mai ales că, și vă spun cu mâna pe inimă, e prima dată când de 35 de ani, în tot ceea ce înseamnă politica din România, eu am fost puțin plecat în anii 90, m-am reîntors și am tot așteptat, am așteptat să văd în sport ceva. Și de fapt nu numai în sport, ci în educație fizică și sport. Pentru că trebuie să discutăm de acum încolo despre educație fizică și sport, nu numai despre sport. Cei care au vorbit înaintea mea, ilustri sportivi și antrenori, și au spus o grămadă de lucruri extraordinare pe care mulți le știți, s-au referit mai mult la sportul de înaltă performanță competițională. Eu am să vă spun că părerea mea, și am găsit această părere, tocmai de aceea sunt aici, în președintele AUR și în cei care au venit, este aceea de a face educație fizică și sport la nivel de țară. Pentru că noi avem nevoie nu numai de competiție sportivă, ci avem nevoie de tot ceea ce aduce mișcarea de educație fizică și sport unei societăți. Este primul lucru pe care, în general, într-o societate, cel care urmează să conducă, îl aduce societății. Educație, fizică și sport. Nu întâmplător se spunea mensana in corpore sano. Am căutat noi să-i dăm tot felul de interpretări, dar să știți că tot ceea ce urmează se face pe un corp sănătos, pentru care copiii noștri, toți copiii ar trebui să facă sport. Trebuie găsită această formulă în care copiii să aibă posibilitatea să facă sportul pe care îl doresc. Și aici aș face o mică, dacă vreți, paranteză în ceea ce înseamnă această obligație care se impune astăzi de către anumite persoane să faci un anumit sport, pentru că ăla este cel pe care cei care conduc vremelnic societatea îl stabilesc. Sportul îl faci cu inima, îl faci pentru că vrei să-l faci. Cel care își dorește un sport, face sportul pe care îl dorește. Nu este sub nicio formă, nu poți fi obligat să faci un sport pe care, pentru că, spre exemplu, și cazul este, îmi pare rău că tocmai astăzi când am câștigat, probabil că nu știți toți, am reușit să luăm aur cu echipajul de 8+1, deci încă o medalie de aur pentru România, este extraordinar. Dar în același timp, o medalie pe care o aducem României le dă posibilitate celor care 35 de ani au făcut absolut nimic să spună, iată, se face, totul e bine, totul funcționează. Și toți cei de aici, cel puțin, știți că nu funcționează. Deci, într-un fel, eu cel puțin, pentru mine, un ochi plânge și un ochi râde. Nu, n-aș putea să fac altfel, pentru că așa facem de 35 de ani, tot mai prindem câte o medalie, câte un titlu, câte ceva și venind cu el, cu titlul respectiv, cu medalia respectivă, justificăm încă 4 ani de diverse lucruri pe care le facem. Și atunci, sigur că aur a venit și de aceea vă și spun, e pentru prima dată de 35 de ani, de aceea sunt și eu aici, în care programul aur este cel bazat pe educație fizică și sport la nivel de masă, la nivel, nu se mai spune sport de masă, mă rog, se spune sportul pentru toți. Sportul pentru toți. Mi-ar place să văd și la mine în țară
că toți alergăm, facem tot felul de sporturi, că copiii de foarte, foarte fragedă vârstă sunt în bazine de not. Apropo de bazin de not, cei care au fost aici, Monica știe, sunt câțiva care și-au desfășurat activitatea în zona asta. Gândiți-vă că acest sat se numea pe vremuri sat olimpic, așa se spunea. A fost făcut în anii 60, de atunci și nu s-au mai băgat aproape deloc bani în toată problema asta. Structura bazinelor, dacă vă duceți și vedeți bazinele de not, o să rămâneți uimiți, unde deja ești un campion, avem un... Sigur că el nu exprimă de fapt mișcarea de sport. Da, dacă ar veni careva dintre cei care au fost în bazin în acel moment și ar vedea ce este aici, ar spune că nu este posibil, că îi mințim. Deci nu este sub nicio formă, credeți-mă că bazinul este, vai de el, bazinul și tot ce se întâmplă aici e dincolo de orice limită a închipuirii pe care ați avea-o pentru un minim pentru un antrenament sau pentru ceva. Și iată cineva, pentru că luăm acum, toată lumea se agață de David Popovici, care este într-adevăr un fenomen, care este un român extraordinar, dar să vă gândiți că de fapt nu este sportul românesc cel care l-a ridicat, ci este familia lui, mentalitatea și tot ceea ce s-a întâmplat în familia lui, cu echipa lui de antrenori și de cei care l-au susținut și cu toți ceilalți. E rezultatul unui grup de oameni care fac ceea ce ne dorim și bănuiesc că toți de aici vă doriți să facem cu copiii noștri, cu toți noi, între noi, să facem în societate, pentru că asta este de fapt ideea. Ideea este să devenim niște familii care să ne dorim să facem sport. Acum e un alt lucru care nu este cel mai pozitiv, sau nu este pozitiv, dacă vreți, este acela că, într-un fel, părinții de astăzi sunt cei care ieri n-au făcut sport. Și atunci, sigur că e mult mai complicat să-i faci să înțeleagă că este imperios necesar ca copilul, urmașul nostru să fie cel care face sport. Și ca ultimă, sunt multe de spus, evident, o să vă, după mine înțeleg că o să vorbească domnul președinte și probabil că o să spună o grămadă de lucruri. Înainte însă de asta aș vrea să vă spun că ideea, știți că există un moto pe care noi îl avem în ceea ce privește sportul la nivelul laurului și este acela că sportul trebuie făcut în România și asta este cel mai important lucru probabil, de la minus 9 luni la plus 80 de ani. Adică toți, de când te pregătești când ești mămică, vei fi mămică, să faci ce trebuie să faci, să mănânci ce trebuie, să faci mișcare, să faci tot ce trebuie, după aceea copilul de mic să facă sport până la 80 de ani, pentru că performanța de care se tot vorbește, performanța nu este medalia aceea. Performanța este dacă am reușit să facem toți în țara asta, să fim sănătoși, să fim normali, să gândim normal, să ne respectăm unii pe ceilalți. Adică principiile alea pe care le tot enunțăm din sport să fie principiile noastre ale fiecăruia, să trăim în funcție de ele. Eu vă mulțumesc mult de tot. Domnul președinte, probabil că... Vă mulțumesc, sensei, vă mulțumesc, maestrii emeriți ai sportului, oameni care au ridicat tricolorul pe cele mai mari culmi. Vin astăzi în fața voastră neplanificat. Voiam să prezentăm planul Simion pentru sport în următoarele săptămâni ca una din componentele și prioritățile programului nostru de guvernare. Vin astăzi în fața voastră în calitate de candidat la alegerile prezidențiale. Probabil se vor trezi unii și vor spune ce treabă are președintele țării cu sportul. Intră în atribuțiile dumneavoastră, domnule Simion, sportul. Atunci de ce vorbiți despre el? Trebuie să vorbiți despre apărare, politică externă și cum veți coordona serviciile de informații și cum o să le puneți să asculte populația. V-am ascultat. Sper că v-am și auzit corect. De rușine față de David Popovici și dintr-un calcul politic suntem aici.
m-aș fi așteptat ca ceilalți contracandidați ai mei, ca celelalte partide politice, să reacționeze într-un fel. N-au spus niciun cuvânt. Au lăsat pe seama primarilor, cumva să se certe cine are atribuții cu privire la bazinele olimpice, de exemplu. La modul concret, viitorii noștri consilieri la sectorul 5 au obligația ca acel bazin olimpic care a existat în sectorul 5 să fie reconstruit în următorul an, cel puțin la nivel de temelie, și asta este prima misiune pe care o veți avea în Consiliul Local al sectorului 5. Știu că există un proiect european în acest sens. Suntem astăzi aici exact în imaginea sportului românesc din anul 2024, în care toate sunt distruse. Bazinul olimpic de aici din complexul național, care nu există. Am văzut cu ochii mei, nu doar am ascultat, cum înotătorii, cum cei care aveau sărituri și care trebuiau să le facă într-un bazin, săreau într-o sală închisă pe saltele. Aici, în complexul național. În camera alăturată ne antrenam cu sensei. Așa se pregăteau ei pentru sărituri în apă. Asta este imaginea, din păcate, a sportului românesc, în care nu avem un patinoar Maestre Hălăucă și acest patinoar este pasat de la un primar la altul, de la un ministru la altul, din 2010 încoace. Pentru că nu există simțul responsabilității. Ce își dorește George Simion pentru sportul românesc? Vreau ca la nivel de mentalitate și la nivel de gândire, educația fizică și sportul să se practice de la minus 9 luni la 80 plus. Vreau ca fiecare român să aibă șansa să facă sport. Oricum dorește să facă lucrul ăsta, numai nu sub formă de jocuri pe calculator. Că am înțeles că se încearcă impunerea unei federații ca și să fie declarat în final sport olimpic. De la minus 9 luni la 80 plus și includerea educației fizice și a sportului în domeniul sănătății. Ține de sănătatea națiunii noastre ca un număr cât mai mare de cetățeni să facă sport. Punctul 1. Creșterea numărului de copii și tineri care practică sport. Așa cum antevorbitorii mei au spus, tot mai mulți tineri, tot mai mulți copii merg și se droghează ca o soluție de a găsi o plăcere vremelnică. Știți, vreau eu, nu vreau, fac parte din categoria asta de politicieni. Și David Popovici s-a referit și la mine când a făcut acel manifest. Când a avut acel discurs similar cu discursul Anei Maria Brânză de acum 4 ani. Nimic nu s-a schimbat de atunci. Pot să dau din umeri, să zic, nu este responsabilitatea mea, eu sunt în opoziție, am 10% în Parlament momentan, nu pot schimba nimic, orice inițiativă legislativă care este introdusă e respinsă. Când vom ajunge la putere? Atunci vom face și vom drege. Până atunci, lasă-l pe Ciolacu, pe Ciucă, să-și rupă gâtul cu subiectul ăsta.
este și responsabilitatea mea de a da răspunsuri la niște chestiuni care în momentul ăsta nu au o soluție pe masă. Cum îi vom împiedica pe tineri să nu se mai drogheze? Are cineva un răspuns concret? Acum o lună am venit cu un program de construcție de locuințe la prețuri accesibile pentru români. Pentru a da soluții la problema demografică cu care se confruntă România, la poluarea, la traficul din orașe, la felul haotic în care se dezvoltă marile așezări urbane din România, la întoarcerea românilor din străinătate. Toate aceste chestiuni nu au soluții în momentul acesta. Și noi am venit cu o soluție pe masă, care este atacată, care este contestată din toate părțile. Aștept alte soluții la aceste chestiuni, soluții care, dacă ne conving, vom achesa la ele. Problema sportului. Cum facem să avem mai mulți copii și tineri care practică sport? Cum îi atragem? În primul rând, prezentând acest lucru ca un model. E o mare pierdere faptul că noi nu vom reuși să capitalizăm și să transformăm medaliile de aur de la Jocurile Olimpice în copii care se îndreaptă către sport. Nu avem baze sportive, nu avem federații care să aibă campanii publice de captare a copiilor și tinerilor, iar școlile, liceele, universitățile sunt pline de scutiți medical. Este o problemă sistemică și eu doresc să o încadrez la sănătatea națiunii. Mai departe, David Popovici nu este un rezultat al sportului românesc. David Popovici este o excepție în sportul românesc. David Popovici este un rezultat al familiei sale, care l-a dus de la vârsta de 4 ani să practice înotul. Nu mă interesează, în primul și în primul rând, când vorbesc de sănătatea națiunii, de educație fizică și sport, competiția sportivă. Competiția sportivă trebuie să fie un rezultat al faptului că implicăm toate păturile societății să practice sport și îi implicăm în luarea deciziilor. De aceea eu cred în implicarea părinților și a familiilor în viitorul României prin sport și cred că putem duce numărul românilor care nu practică niciun sport, care în momentul acesta este de peste 63%, sub media europeană de 46%. Cred că viitorul României prin sport începe prin școală și de aceea trebuie regândită Federația Sportului Școlar și Universitar. Cred că trebuie acordate burse sportive pentru cei care fac o facultate și cred că trebuie organizate competiții dedicate la nivel preșcolar, școlar și universitar. Cred că trebuie să ne respectăm antrenorii și formatorii, pentru că așa vom avea și copiii și performerii. Același lucru se potrivește foarte bine și în sistemul educațional, în educația academică. Dacă nu ne respectăm profesorii și dacă nu vom apleca urechea la cei care și-au dat viața profesională pentru a crește noi generații, nu mai avem viitor.
Punctul 5 din planul Simion pentru sport înseamnă sprijin real și respect până la capăt pentru sportivii de performanță. Ne-a plecat aseară o valoare dintre noi, nu din lumea sportului, Nicolae Covaci, un prieten drag nouă și un mare simbol pentru România și, din păcate, unul dintre cei mai celebri cantautori din România nu a fost acceptat în Uniunea Compozitorilor și Muzicologilor. La fel se întâmplă și în sport, unde gloriile noastre, care ar trebui să fie pe fiecare tricou, pe fiecare magnet, la fiecare emisiune sportivă, și ar trebui să meargă în școli, să vorbească tinerelor generații, astăzi trăiesc în mizerie. Programul Național Sportiv de Aur înseamnă angajarea gloriilor la final de carieră în postura de ambasadori ai federațiilor pentru relația cu mediul de business, autorități și comunitatea sportivă internațională. Ne dorim cluburi licențiate, academii clasificate cu accentul dezvoltării spre segmentul juvenil. Vrem federații finanțate în folosul românilor, nu arbitrar, depolitizate și aproape de români. Cazul de la hockey, prezentat de domnul Hălăucă, la care am asistat personal, am fost la mai multe adunări generale din Federația de Hockey, este simptomatic. Felul în care politicieni sunt plasați, puși, ei personal sau prin proxiuri, cum se întâmplă la Federația de Fotbal, de exemplu, este rușinos. Federațiile sunt politizate, iar fostele glorii, care ar trebui să conducă aceste federații, sunt înlocuite de politicieni, unii cu diferite agende, de exemplu, mutarea Federației de Hockey la Miercurea Ciuc. Infrastructura sportivă trebuie să fie prioritate zero și de aceea ne-am asumat în pagina de A4 din programul nostru de guvernare refacerea registrului bazelor sportive din România și declararea sportului ca prioritate națională. De la asta pornim. Sunt foarte multe baze sportive care s-au pierdut din pricina mafiei imobiliare, care nu mai avea, vezi domne, unde să construiască. Nu înțeleg de ce acest complex național nu poate fi centru de excelență în sport și nu se poate investi aici. Dar îmi explic ce se întâmplă aici, ce se întâmplă sau putea să se întâmple la Liceul Bolintineanu din sectorul 5, ce putea să se întâmple la stadionul Dinamo, prin interese mercantile, interese imobiliare, dar când vom fi acoperiți de bolovani, vom descoperi că nu putem mânca bani. Din păcate. Această infrastructură sportivă trebuie să se dezvolte în funcție de strategia națională pentru educație fizică și sport, nu în funcție de diferiți baroni locali. Avem săli de sport construite în pantă, avem săli de sport în localități cu 200 de locuitori, avem stadioane de fotbal care lipsesc în mari orașe și la Târgoviște, fără să vreau să acuz pe cineva, vom avea 2 stadioane finanțate din bugetul public. Am fost pe stadionul din Târgoviște, este foarte bun pentru ca echipa locală să-și desfășoare activitatea și ca acea comunitate locală să crească. Nu de asta avea nevoie Târgoviște. Dacă nu avem o strategie națională în ceea ce privește infrastructura, și banii ăștia puțini care există în momentul ăsta îi risipim. Este nevoie de un program național Sala și
terenul de cartier și este nevoie ca în școlile, liceele din țară să se permită accesul cetățenilor. Este nevoie să implicăm toate autoritățile, nu doar la fotbal, unde există cea mai mare vizibilitate, ci în centrele de tineri și juniori și să sprijinim persoanele cu dizabilități, pentru că și ele reprezintă România chiar la Jocurile Paralimpice și ei trebuie să facă sport pentru că și ei au un viitor. Nu o să mă credeți. Ieri am fost la Mina Crucea, după care am coborât să mă întâlnesc cu o persoană pe care am intervievat-o, un agricultor de 68 de ani, care își muncește pământul și își crește vacile fără o mână, în apropiere de Câmpul Lung moldovenesc. Și am trecut ieri pe la el. Ce faci, Nea Ovidiu? Bine, nu o să mă crezi, dar lucrez pământul cu vărul meu, care este orb. Și a fost mecanic la viața lui și, păi și cum, și așa orb e mecanic în continuare? Da, el se ocupă de tractor. Am rămas șocat, n-am crezut, nu o să credeți nici voi până nu vedeți imaginea, dar și persoanele cu dizabilități sunt cetățeni ai României și ei au șansa unui viitor și domnul Nicolae, care este orb, domnul Nicolae Piticari, mi-a zis, eu dacă nu mă redresam psihic și nu mă concentram după ce am suferit accidentul, să fac ceva, să lucrez în continuare, cedam. Asta înseamnă sportul pentru psihicul unui om. Este foarte important să-l promovăm ca să fie un model și un exemplu. De asta eu cred că mediul de business și media trebuie să devină parteneri veritabili ai sportului românesc. Am ascultat-o pe Ana Maria Brânză, l-am ascultat pe David Popovici și am ascultat și pe Gheorghe Hagi. Iar Gheorghe Hagi are o propunere foarte bună, inițiativa Gheorghe Hagi, care trebuie să devină realitate prin lege. Cotă obligatorie din cifra de afaceri a multinaționalelor și a companiilor, a marilor contribuabili, care să meargă către sportul românesc. Mai devreme s-au dat exemple din anii 70-80, 60 chiar, și s-a rostit cuvântul Nicolae Ceaușescu. Noi acum avem Valea Oltului închisă timp de o lună și exact acum 50 de ani construiam Transfăgărășan. Sistemul de atunci era acela. Acum trăim în alt sistem și nu văd de ce propunerea lui Gheorghe Hagi, adaptată la zilele noastre pentru anul 2024, să nu devină lege. Nu văd de ce să pierdem branduri naționale, lăsând Steaua și Dinamo la o parte. Mai avem Olimpia, mai avem Minaur Baia Mare. Prețul acestor simboluri nu poate fi plătit cu Mastercard. Trebuie să prețuim ce e al nostru și trebuie să ne prețuim rădăcinile. Ori de bine de rău, noi în sport avem niște etaloane. Avem niște oameni care ne-au reprezentat cu mândrie. Pentru băiețelul meu care are 3 luni, pentru toți părinții care își duc copiii la sport, pentru sănătatea națiunii noastre, cred cu tărie că trebuie să facem ceva acum. Fiecare din locul unde suntem și fiecare de unde vom fi mâine. Cred că președintele României, împreună cu guvernul României, împreună cu părinții, împreună cu sportivii, împreună cu fostele glorii,
Trebuie să ne dăm mâna împreună cu românii din tribune. Unii dintre ei care au avut inițiativa de a-și salva cluburile și nu au avut cadrul legislativ necesar. De asta vom avea un program club deținut de suporteri și înființarea Fan Club România. Am fost la campionatul european din Germania, am văzut ce bucurie înseamnă în tribune, am văzut ce înseamnă marketingul, am văzut cum toată lumea are de câștigat acolo. Imaginea de astăzi este cu arene sportive goale, din păcate. Și putem face mult în acest sens dacă ne dăm mâna mediul politic, mediul de business, media și ne ridicăm din propria cenușă ca pasărea Phoenix. Așa să ne ajute Dumnezeu. Vă mulțumesc din suflet. Vă mulțumim și noi pentru prezență, mulțumim tuturor